Salutare și bine v-am găsit la un nou vlog de Stories. Îi am aici lângă mine pe vorul meu, da, fratele meu Beni și vorul meu Iacov. Am ieșit pe afară să ne plimbăm în parc pentru că este o zi foarte frumoasă, uitați. Și ce mai ziceți, băieți, cum e viața? Bine. E frumos. Tu ce zici, Beni? Bine. Tu, Iacov? Frumos. Este cam timid pentru că sunt la început. Da, n-avem ce să le facem, sunt și timizi. Plini de ruși. Da, sunt plini de ruși. Suntem în Germania, în zona Nürnberg. Uitați, natură. Da, am vrut să vă arătăm și noi. Aici mă plimb cu vorul meu. Să știți. Dacă vă întrebați cine e, uitați pe ei doi. Să dă în leagănul ăsta. O zi sorită afară. Totul frumos. Da, haideți să vă mai arătăm și prin alte părți. Și tu ce mai? Tu ce mai zici, Sa? Foarte bine. Da, și eu tot. Fain afară. Da, chiar este foarte frumos. Aici nu prea sunt atât de mulți oameni. Da, nu prea sunt atât de mulți. Da, aici este un stadion, aici sunt leagă, uitați și în partea aia. Se dă pe leagă, copii. Și nu uitați să dați like, stați așa, like, să vă abonați și să dați share și subscribe. Ok. Am zis din nou să vă abonați. Bă, uitați și voi cât de frumos este aici prin natură. Uitați. Da, chiar este. Soarele e pe cer. Isa e cu mine, eu sunt cu el. Da, să ne mai plimbăm pe aici, că am venit de la școală acum 2-3 ore. Este foarte frumos. Și am să ieșim și noi pe afară, că și așa, ce vă puteți face mâncați după ce am venit de la școală, oricum este joi, mâine este vineri, totul este frumos. Nu știu, sunt de acolo. Copiii sunt acolo, să ascund. Uitați-l că vine Iacob, o fugă! Zile să dea like, să se aboneze, să dea subscribe. Și clopoțelul. Și tu? Și eu am dispărut. Oh my god, se pare că a făcut o magie. Și vă rog să vă abonați, ca să mai creștem și noi pe canalul ăsta, că suntem cam deloc abonați. Da, nu prea am mai postat. N-am mai postat un an. Și o să revenim mai târziu Cu un nou upgrade. Și ne-am decis să ne punem întrebări unul la celălalt. Să vreau să ne trebuie să... Dar cum a fost la școală? Bă, a fost foarte frumos, adică a făcut mate și... mai multe, da. Normal. Dar la tine veni cum a fost astăzi? M-am mișcat tot, doar în pauză. La tine e fain. M-am jucat cu prietenii și am făcut mate și am învățat bine. Ok. Și eu tot așa m-am jucat cu prietenii, am fost pe afară, m-am făcut mate, am făcut germană, de toate. Și ce să vă mai spunem, a fost o zi plină la școală și revenim mai târziu. Spun ceva foarte important, în caz că eu nu prea știu engleză, este din cauza că eu sunt într-o țară străină, cum ar fi Germania, și sunt la școală care te învață limba germană și nu te învață deloc engleză. Și de asta nu o să știu. Și tu? Păi, tu faci engleză la școală? Nu fac engleză, pentru că și eu sunt la școală care trebuie să învăț. Fac foarte mult germană și cam atâta. Și matematică. Și tu? Da. Eu la fel ca actore, nu învăț deloc. Și tu, Beni? Tot faci așa, engleză? nu fac engleză, doar germană și nu prea nici germană nu prea mă învață. Noi mai mult la școalele astea, pe noi ne pune doar să scriem, atâta. Și nu prea facem mari lucruri. Și mai dăm teste. Da, Foarte dese. Nu pot să zic că este cea mai frumoasă, dar e frumoasă. Da. Fain. Da. Și
este păcat că nu ne învață engleză, că și eu aș fi vrut să știu engleză, dar nu ne învață. Ce pot să văd doar în septembrie, știi? Da, în septembrie am putea. Că ne duce la școală normală. Aici nu are timp să te învațe engleză, te învață doar germană, așa este aici. Doar la școli de-astea normale poate să te învețe și engleză. Uitați, asta este o școală normală din Germania. Școala noastră este puțin mai departe. Și mai ne plimbăm departe. Da. Adică nu e chiar atât de departe, la câteva kilometri. Da, așa. Dar este frumos, e ok. Hai, o să revenim mai târziu puțin cu Nade. Bun, fraților, am revenit și vreau să întreb pe băieți așa, cum a fost prima lor zi la școală aici în Germania. Pentru tine, Stea, cum a fost prima zi aici? Mi-a fost chiar rușine, dar a fost și fain pentru că, nu știu, mi-a plăcut tare, mi-a făcut și prieteni în prima zi. Da. Adică am avut chiar și un român în clasă, dar a plecat. Da. Și da, chiar a fost foarte frumos. Mi-a fost și mie rușine. Da, te înțeleg perfect. Pentru tine, Beni, cum a fost prima ta? Mi-a fost fain, dar mi-a fost și rușine. Și am avut și prieteni. Ți-ai făcut prieteni? Da, aveam și români în clasă. Și ce-ai mai făcut? A fost fain. Dar tu acum? La mine mi-a fost chiar rușine. Rușine. Și a venit un om la mine și m-a întrebat dacă vrea să fim prieteni. Și am acceptat și na. La mine prima zi de școală nu mai țin minte cum a fost, că a fost acum un an, dar țin minte cum a fost asta. Mi-a fost, să recunosc, rușine. Mi-a făcut prieteni și chiar mi-a plăcut. Acum am și eu prieteni, mult mai bine și ne-am obișnuit, eu m-am obișnuit. Voi v-ați obișnuit? E mult. Eu da. Și eu m-am obișnuit. Am învățat mult germană. Am învățat puțin germană. Chiar am învățat bine. Numai că, Da, nu te învață engleză, asta e. Da, nu prea-mi place mie la școala asta. în septembrie la școală. Nu prea-mi place mie la școala asta când se învață engleză. Și vreau să vă mai zic că aici în Toi șule sunt mai mulți din toate țările. Deci Croația, Macedonia, toate astea, Turcia, și arabieni chiar. Și sunt foarte mulți din toate țările. Da. Sunt foarte mulți. Chiar Atât din Slovenia. Eu am prieteni, am unul român, unul bosnian și unul croat din Croația. Tu? am doar un român, am un rus lângă mine și un turc. Dar cred că cei mai mulți am doar turci și ruși. Eu am un român, un Și de la restul macedonian și mai am și unul care era aia? Hai să mai departe. Veni tu? Asta e, da. Eu am mulți prieteni români. Și un Mai italian, am- da, și un italian. Nu știu Așa. din ce țară mai sunt. Chiar ne-am acomodat cu ei. Acum nu mai știm cum era înainte. Înainte eram cam timid. Acum ne-am obișnuit cu școala asta. E destul de ok. Germană. Și o să revenim în clip, o să ne revedem în videoclip următor. Ceva am vrut să vă spun cu vacanța. Aici este cam scurtă vacanța. Ei o dă pe 29 iulie și începe școala în septembrie. Asta nu prea ne place. Tu exact ce părere ai de asta? Să dă vacanță. Da, tare, dar nu prea îmi place că nu e atât de multă vacanță, dar e chiar bine, adică Și pentru că vara, le și dă pe vara. săptămână chiar mai multe zile vacanță decât două. Da, ele se adună în total pentru că ei ne mai dau 2 săptămâni, o săptămână și în total se adună așa câteva atâta de Eu vară. cred că zici mama că trebuie să mergem în Italia, dar nu știu sigur. Eu aș vrea, Da, Și eu aș vrea. în Italia să mergem la mare. La mare. Așa Într-o vacanță undeva la plajă, undeva frumos. Mai mergem, nu știu, în România și nu știu unde mai mergem, habar n-am. Da, tot în România și nu știu unde. O să vedem. Parcurs. Ok, haideți că o să revenim